Legat de multe discuții care au fost, ar putea să revină viabilă mina Paroșeni, dar ar putea să vină viabilă în condițiile în care returnăm subvenția accesată în acești ani de zile, care este destul de consistentă, nu este chiar nesemnificativă. După calculele mele făcute, la finele anului trecut, mina Paroșeni avea accesat undeva un 24 milioane RON. O sumă foarte mare, greu de returnat. Foarte greu de returnat. Programul de investiții nefiind făcut, foarte greu de recuperat aceste investiții, pentru ca să ajungi cu ea la viabilitate. Mina Paroșeni este o mină care încă are resurse, însă lipsa de investiții a dus la decizia de a fi introdusă în programul de închidere. În general, minele care sunt pe activitatea de închidere se concentrează doar pe activitatea de producție, renunțându-se la lucrările de investiții, renunțându-se la lucrările de pregătire, și în acest moment mina Paroșeni are de exploatat stratul 5 în panoul 2, un strat foarte bun, cu o putere calorifică foarte bună. Din păcate, întârzierea lucrărilor de investiții, acum 2-3 ani de zile, a condus această mină spre acest program de închidere. Într-un timp foarte scurt, noi estimăm că ne vom putea încadra în cifrele de plan ale deciziei Uniunii Europene. De asemenea, mina Paroșeni se numără printre cele trei exploatări din Valea Jiului care dețin și un complex mecanizat. În ultima perioadă, pentru asigurarea condițiilor de muncă, au mai fost achiziționate și unelte noi. Însă, odată cu închiderea minei, toate vor fi vândute către Complexul Energetic Hunedoara. Noi am purtat discuții cu conducerea Complexului Energetic legat de toate echipamentele miniere, specific miniere, care le utilizăm atât noi cât și dânsii, și o să găsim o formă de vânzare spre cei de la Complexul Energetic acestor echipamente, chiar și a complexului de la mina Paroșeni la momentul închiderii minei Paroșeni, pentru că sunt utilaje care sunt bune și se pot folosi în condiții de siguranță și în minele viabile. Toate aceste achiziții de echipamente, de scule, utilaje, le-am făcut pentru creșterea nivelului de securitate a locurilor de muncă. Eu, când lucrez cu un utilaj bun, cu un utilaj în care viața omului nu este pusă în pericol. De la premiza aceasta am pornit cu achizițiile și au fost făcute minimal, strict, cât să ne desfășurăm activitatea de producție și de închideri. Dacă mina Petrila va fi închisă prima până în 2015, închiderea minei Paroșeni se va face conform programului, adică până în 2018.